Până doar 12 maxim un episod din seria Survival. lumea Survival. Așa se va numi, din lumea Survival. Și da. Ok, eu nici măcar nu am terminat primul episod și da, voi încheia aici. Nu uitați, dacă a plăcut, să apăsați butonul de like, eu am fost Andrei, ne revedem toate. Eu Claudiu. Pa, pa. Vă las în descriere canalul. Subscribe, share și abonare. Like. Nu să nu postez. Bă, lasă-mă, îl postez după. Ce? Îl postez după. Ok. Oh, da, trebuie să Mi-e foame. Mi-e foame. Mi-e foame. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Dar nu numești bine de găsit la un episod din Survival Tube. După cum știți aici pe mapa noastră. Niam, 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 niam. Ce tu faci? Mănânc. Da. Aici cu Claudiu. Salut! Da. Că știți, în episodul trecut am făcut Da, am găsit aerul. și da. De fapt, eu l-am văzut primul. Noi l-am găsit. Dar ăla strâns. Da. Eu vreau să fac multe furnale. Eu vreau să fac 5.000 de furnale. Mai bine tu fă chesturi. Dar mi-e foame. Știi mie, de asta strâng. Am nevoie de mâncare. Că mai am 3 bucăți de mâncare. De hunger. Să punem încă 2. Încă 2. Punem încă 2. Bă, da. Mă întrebam dacă facem așa. Nu. Și pune platul meu. Să ne punem. Da. Ce-o venit, bă? Ia sabie. Ce bă acolo? Ce mai pe ea? Și eu. Nu trebuie mâncare. Și eu nu. Pune-le. Îl fac pe tot? Lasă că pun câteva bucăți. Pa. Pun 3 bucăți. Eu să pun mai mult. Bă! Hai grijă! Mori! Nu cucăm? Da, hai. Da, ce faci? Face. Ok. Ce zi fericită să stai așa în apă? Și cu mov care... Ce? Ok. Scheletron. Da. Vrem? Asta de aici. Nu e singur. Alo, scheletron! Bă, deci m-a ratat. Scheletronii să rateze, asta e imposibil. Tu ce, bă? O luat foc. Am găsit clay. Colei? Da. Adică să faci cărămidă. Am o idee. Ce? Asta să fie pus aici. Iar să punem un chest aici în mijloc. Da. Un chest. Hai. Ce-ai folosit toaletă, nu mă duc să mă strâng. Am un topor. Stai de ăștia mari? Nu. Nu știu nici. Că ea mari ne vom face lucruri.
Sau vrei să facem cu fiecare chestului? De fapt, da. Da, ne vom lua din chestul altul. Da, dacă avem nevoie neapărat. E normal că vom lua. Da, oare De fapt, dacă nu le-a arătat, dacă nu au văzut de e lasă. Da, atunci. Oricum o să postez. Eu n-am nevoie. Am făcut ceva mai frumos. Pune aici o saină în verde. Stai un pic să vin și eu cu un încărcător aici. Că o să am nevoie de încărcător. Bun, oameni buni. Acum mai iau și un încărcător. Da. Vreau să vă zic ceva. Dacă mai vreți episoade cu Andrei, să ne ziceți, dar nu vom face mereu. Pentru că el stat undeva și nu putem să facem. Atât ce-a dat în mine. What? Mă lovi ceva. Ah! Eu am jumătate de liniar. Una jumate. Eu am una jumate. Bă, eu nu știu ce să facem acum. Da. Și m-am chinuit să nu rog un cal. Și am reușit. O strângem acum. O strângem. Pe strângem, că o să avem nevoie. Eu acum am frumusețez casa și nu prea mult lemn. O să am nevoie de mult. Așa că vedem, nu voi avea mult.
Da, mai strângem. Mai strângem. Bine, atunci eu mă duc să strâng lemn. Urma se face cu strânge băieți. Eu da, eu vreau să strâng lemn. Asta este... Da, da, foarte creativ. Dar știi să faci pistă? Picios? Le vom scoate asta ca Minecraft în viața reală și o să le facem. Eu știu că să faci un piston. Dar știi să faci măcar? Nu e de picios? Da, un piston normal. Da. Ok, deci dacă vrei o să facem. Nu, păi voi face casă mai mare. Că o voi mai frumusețea. Dar ai văzut ce am făcut eu acolo. Deci eu, oameni buni la Minecraft. Vreau să acum să le pun. Am vrut să fac ceva să fie mai frumos. Să strâng lemn. Că nu avem lemn, pe cine este treaba? Pe mine. Și asta și fac. Fac un copac mare care oricum e urât. Hai că vine. Nu. Vine acum. I-am level 3. Vedea. Așa zic că se Nu știți, oameni buni, eu ce vreau să fac, dar o să arate bine. Ce vreau să fac. Deci, da, nu mă întrebați. Dar asta ne va apăra de monștri. Nu e făcut, dar o să fac eu încă să fie la fel. Dar arată bine. Da, dar poți sări peste. Va trebui să spargem asta. Și nu vor mai. Și acum nu știți ce vreau să fac. Da, chiar. Cam atât pentru astăzi. Pa, pa!